mergi cu Belo, da, spui, da, l-am pe Belo Dedici și vreau să organizez un eveniment. Sunt două cluburi care revendică istoria care îl cuprinde pe Belo Dedici, istoria Stelei. FCSB și CSA Steaua. Dacă mergi la cluburile astea și spui, vreau să organizez acest eveniment, la care, uite, ia parte și legenda voastră. Se deschide vreo ușă, se activează cineva? Sincer, la FCSB n-am încercat până acum. Fiind un subiect totuși destul de delicat cu cele două echipe, la CSA Steaua recunosc că am mai încercat să solicit sprijinul lor, dar la fel cum primi și noastră presa răspunsuri de la ei, foarte evazive și reticente. Da, asta pe mail peste o lună, nu? Nu, n-au fost chiar peste o lună, au fost apropiate, dar oamenii încă nu înțeleg potențialul acestui fenomen în România. Lăsând la o parte fotbalul profesionist, nu înțeleg încă potențialul acestei părți educaționale, sociale și caritabile a fotbalului. Noi, dacă am avea susținerea necesară, am putea să facem lucruri mult, mult mai mari decât ideea facem de, până în prezent. De comunitate, spui, adică de, da, de club sau de legende din fotbal care să implice și comunitatea, evenimente, exact, care să facă bine comunității. Belo, ai așa, da, un regret, un gust amar când vezi disensiunile astea între FCSB, CSA Steaua și uite rezultatul, că mergi să organizezi un eveniment și parcă atunci nimeni nu mai știe care e istoria. Păi nu numai eu. Deci eu știu și n-am și divizat așa puțin noi și voi, foștii fare, nu știm. Eu când vorbesc cu prietenul meu Balint, deci nu vrea să ni se audă de, nici de una, nici de alta. Și, a, deci cumva și, v-ați cam întâlnit pe drum și cu Duc Adam, că asta și spune și el. Adam, nu, da, mai există, bine, Steaua, așa, nici FCSB, nici CSA. Da, nu, și Duc Adam e în aceeași situație cu, nu mai, cu regret, așa, cu nu știu, cu e foarte frustrare, totuși. Apropo de asta, Adi Popa a fost, cred că primul și singurul care a spus așa cu toată gura din tabăra celor de la CSA Steaua, dom'le, echipele astea trebuie să se unească. E absurd ce se întâmplă și dacă vreți o echipă care să aibă forță să câștige titluri, trebuie să unească FCSB cu CSA Steaua. Vezi posibilă o treabă de asta? V-au avut mulți ani ca să se gândească la acest lucru și să facă lucrul ăsta și de la început. Bine, de la început nu, dar după aceea. Și nu știu de ce nu o fac, de ce nu se înțeleg, de ce nu se întâlnesc și să revină la numele vechi și să revină în Ghencea și să fie o echipă serioasă, o echipă care, nu știu, interese, nu știu ce să... Altfel, na, ce avem acum e o echipă, da, în Liga a doua care nu poate promova și un stadion care stă mai mult degeaba. Da. Și ajungem la stadion. Iulian, știu că aveți următorul eveniment pe Arcul de Triumf. Da, pe data un de stadion noiembrie, pe care n-a jucat nici Belo, n-a jucat nici Andone, nu prea are treabă cu istoria. Cum ai ajuns aici? Am făcut solicitări la absolut toate stadionele din București pentru acest eveniment caritabil. Singurii care au achesat la ideea noastră de a sprijini acest eveniment caritabil au fost reprezentanții Ministerului Sportului și al Complexului Sportiv Național Arcul de Triumf pentru a putea organiza meciul la ei. În rest, inițial la modul verbal, da, domnule, ajutăm, după... Stați că n-a intrat hârtia la timp, stați să vedeți că nu se poate. Asta discuții de... la Arena Națională și la Ghencea? La toate. Și la Giulești? Și la Giulești. La Giulești am înțeles că era programul mult prea încărcat cu evenimente. În fine, nu mai contează. Noi apreciem pe cei care ne dau o mână de ajutor și vom demonstra că ceea ce facem poate să schimbe niște lucruri. Cert e că Ghencea nu e deschisă nici la un astfel de eveniment. Da, probabil nu este deschisă din cauza acestui conflict între cele două echipe, pentru că lucrurile sunt foarte sensibile acolo și probabil oricum am fi fost noi primiți acolo, poate s-ar fi iscat discuții. Domnule, stați un pic, că îi lăsați pe oamenii aceștia, nu joacă FCSB-ul sau cu totuși cu totul altceva. Și decât să intrăm într-o zonă negativă, preferăm să stăm în banca noastră, tot în jurul nostru a fost pe modul pozitiv până în momentul de față. Și chiar vreau să ne menținem... Nu vreți zona asta, da, de... Nu vrem zona asta de scandal, de dispută. Aveam un plan să facem un campionat de fotbal All Boys caritabil.
cu Steaua Rapid, Dinamo, Sportul, Unirea Orcen, FC Argeș, la nivel de legende, Old Boys, cum vreți să-i spuneți. Dar cea mai delicată problemă a fost în ceea ce îi privește pe foștii jucători de la Steaua și de la o echipă și de la cealaltă. Că într-un final, la un moment dat, au reprezentat același club. Și nu putem, am făcut o adresă către CSA și ne-au spus că nu se poate da un drept de folosință pentru acest campionat. Culmea, deschidere am avut de la toate celelalte echipe. Uh-huh. Da, domnule, e ceva caritabil, ajutăm, le-am spus, ieșim cu toate documentele, să se vadă ce s-a obținut, rapoarte financiare, tot. La fel vom ieși și după ce încheiem și acest eveniment cu All-Star Game-ul, al doilea eveniment dedicat secției de oncohematologie Funden, pentru că nevoia este mult mai mare de sprijin financiar acolo. Asta e pe 8 noiembrie, da? Da, pe 8 noiembrie. Ok. Bilete, cum se face? Bilete. Deci, la acest meci vom vinde bilete donație, atât virtuale cât și cu acces fizic pe stadion. Uh-huh. Ca să stimulăm vânzarea acestor bilete, am asociat și o tombolă caritabilă, prin care oamenii pot câștiga 40 de tricouri cu autograf, 4 ceasuri care ne-au rămas de la un eveniment de anul trecut, drept sponsorizare și tot ceea ce obținem ca sponsorizare pentru organizarea acestor evenimente, ele trebuie să se ducă acolo. Uh-huh. Și noi tot timpul am ținut cont de aceste lucruri. Deci o să ieșim, arătăm totul exact cum s-a făcut, ca să nu există niciun dubiu asupra noastră, pentru că de-a lungul timpului au tot apărut semne de întrebare asupra multor evenimente caritabile. Uitați, ați avut un exemplu de curând cu un concert caritabil pentru fiul lui Camara, în care au dispărut banii în urma concertului și s-a întrerupt concertul într-un anumit moment. Deci noi nu vrem să, să fim asociați cu astfel de lucruri. Bilete virtuale sau reale? Adică poți să-ți cumperi bilet chiar dacă nu te duci la meci? Da, să, asta vă spun. Practic, biletul virtual e fără acces. Pe site-ul bilete.ro. Bilete.ro, da. De azi după amiază de la ora 5 căutați evenimentul All-Star Game de pe Arcul de Triumf. De pe Arcul de Triumf, da. Și în momentul în care se vând 80.000 de bilete, noi asta ne-am propus ca target cu toată promovarea din jurul evenimentului, să ne ajutăm, da? Dacă am reușit și fizic și virtual, bine, la stadion sunt doar 7.000. Dacă atingem pragul de 80.000, vor intra automat în tragere la sorți, ca și premii, 4 mașini second hand. Un Renault, dacă nu știu, pot să spun mărcile, da. Un Renault Clio, un Renault Megane, un Force Mac și un Peugeot 508. Uh-huh, uh-huh. Pentru că vrem să stimulăm oamenii. Dacă cineva întreabă, domnule, dar de ce dați asemenea premii într-un eveniment caritabil, vă argumentez foarte simplu. În afară există o platformă, omaze.com, prin care s-au făcut astfel de loterii caritabile pentru a sprijini diferite cauze. Au achesat la această platformă inclusiv UNICEF-ul pentru a sprijini copiii din Africa. S-au dat ca premii un tablou, a fost o campanie 100 euro for Picasso, în care donatorii donau 100 de euro și unul singur câștiga tablou în valoare de 4 milioane. Ah, okay. La fel a fost un Lamborghini binecuvântat de Papa Francis, okay, într-o astfel de tombolă.